Alex Monte from YouTube. Please subscribe. Da, hai că ne-am urcat pe iaht și ne-am bucurat și noi că ne-am bucurat 5 minute, am tras 2-3 poze, ne-am uitat puțin pe acolo și după ne-am dat jos pentru că s-a anulat plecarea, să zic așa, că au trimis nu știu ce echipaj în larg și vremea e destul de nașpa, sunt multe valuri și a zis că nu e sigur să plecăm cu iahtul, deci ne-am mai și trezit la 7 dimineața degeaba. Mergem chiar acum la mașină, căutăm o plajă și ne vedem de acolo. Cam asta este și priveliștea. Uitați-vă doar puțin cum arată locul ăsta. Bam! Deci locul ăsta pentru mine e perfect. Deci în primul rând ai priveliște, ai piscină, ai muzică bună, ai restaurant, ai mâncare super bună, ai narghilea. După cum am zis, am venit aici aseară și am fumat cea mai bună narghilea de până acum. Bine, aici narghileaua în Dubai este la ea acasă, pentru că fac cea mai bună narghilea din lume din câte știu eu. Și ce să mai e ceva de spus, uitați-vă doar un pic la priveliștea asta. Pe acolo este intrarea, în partea aia avem baldachinele, aici este terasa, aici este și partea de restaurant totodată. Dar e o tradiție la mine, de fiecare dată prima plajă mă ard și urmează să mă cojez pentru 2-3 luni și nu se mai pune pic de bronz pe mine. A început să vină din ce în ce mai multă lume, soarele bate din ce în ce mai tare. Am făcut și niște poze foarte mișto pe care o să le găsiți pe Instagram. 2 hours later. Alex Monte from YouTube. Please subscribe. Băieți, doar ce am aterizat, vă zic sincer, a fost o experiență șmecheră rău de tot. Am sărit cu parașut, am făcut toate nebunile, însă drăcia asta, să sar efectiv cu trioleana de pe o clădire pe alta, mai ales că te ține și cu capul în jos, treci și deasupra apei, deci a fost pur și simplu una dintre cele mai mișto experiențe. Chiar acum mai vin 2 persoane, haideți să vă arăt rapid. Oh my God! Cred că se aude cât de mișto a fost. Deci, pur și simplu, una dintre cele mai mișto experiențe pe care le poți avea aici în Dubai. Ok, hai să nu mai lungim, merg să mănânc, să beau repede ceva, să mă revin, pentru că, după cum am zis, am o stare de asta de amețeală foarte nașpa. Dar, per total, experiența a fost una dintre cele mai mișto, probabil cea mai mișto de când am ajuns aici în Dubai. Pe primul loc, aș zice că a fost X-Line-ul, pe al doilea Safari și astăzi urmează să mergem la Burj Khalifa și ne vom urca la nivelul 124. O să facem niște poze foarte mișto acolo pentru Instagram. Nu uitați să mă urmăriți, îl puteți găsi aici pe ecran sau jos în descriere și ce să mai merg să caut repede ceva să mănânc, pentru că simt că o să leșin și ne vedem mai târziu.
Gata băieți, un mic update, am fost să mâncăm și după am mers la hotel să dorm o oră, două pentru că mă luase o amețeală de aia foarte, foarte nașpa din cauza săriturii și ce să mai, chiar acum suntem în Madinat Jumeirah, avem cel mai șmecher hotel din lume pe spate, Burj Al Arabul și am fost să-mi iau și ceva de băut și evident că am văzut asta, apă Fiji. Ne plimbăm puțin pe aici, facem niște poze pentru Instagram, în caz că nu mă urmăriți acolo, îl găsiți aici pe ecran sau jos în descriere. Căutăm un local frumos aici pe plaja cu Burj Al Arabul și ne vedem de acolo. Suntem la Shimmers, un local ce este pe plaja de lângă Burj Al Arab. Iubita mea este moartă de frig, dar am zis să stăm până la apus ca să facem niște poze frumoase aici cu pescărușii ce s-au pe mine efectiv și pe sticlă și ne-au furat și mâncarea. În caz că mă urmăriți pe Instagram ați văzut deja cum un pescăruș a încercat efectiv să-mi fure toți cartofii. Dar hai să lăsăm pescărușii și să vă arăt puțin priveliștea de aici. Am ieșit de pe plajă și chiar acum suntem în incinta unui hotel, se numește Jumeirah Al Salam, ceva de genul cu salam. Și haideți să vă arăt puțin cum arată hotelul ăsta. Acolo este Burj Al Arabul, aici avem niște oameni care merg cu barca și uitați-vă și voi cum arată locul ăsta. One eternity later. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know